faci nu. Să faci dică. Ține cani. Stai că n-ai. Trebuie două. Stai, mă. Montele pe catine, mă. Bravo. Vamos, se vede un râs aici, mă. Păi nu, ia uite-l, ia uite. Bă, ușor, mă. Mamă, ce uite, vede, cresc cu părți. Gata, doamnă. Mamă, Ia-ți, mă, telefonul. Dai direct cu YouTube. Ia, mă, băi, fă-mi bretonul, drag. Da, mă, dar păi nu pot o gândea să vede urât. Băi, fă-i-l, mă, și... Fă-i-l, mă, și în partea asta. Bă, păi nu pot tot. băi, mă, dai bursa. Băi, pot tot. E gata, gata, te cuvinte. Am numai. Lasă că filmezi. Uite-mă, zici. De la mare și pe față. Pune ceva la cameră. Nu poate să la cameră. Pune ceva la cameră. Ce, cum te fii? Bine. Închis. Ești femeie? Ești întins pe nas? Nu te vei gata. Da, da, da. Mamă, faci feliz. Gata. Trebuie să spunem să vadă cine a filmat. Da, utilistul, da. Colegul Cristi. Bă, schid de oameni. Mamă, dar chiar. Trebuie să filmezi fetele. Bă, ajungi de păr de asta așa, tot așa crezi. De la cameră. Am tot o oaie. Am tot o oaie acasă. Uite, mă, mersi pic pe asta. Dacă filmezi